Salut! Da, am revenit. Da, am oprit filmarea și da, nu am făcut foarte multe chestii, am făcut... Aproape am terminat un pod. Da, aici am mai făcut eu pe acolo. Stai să vă arăt și vouă ferma, că nu știu dacă am filmat-o în camera. Nu ai filmat-o. Ai filmat-o off, adică nu ai filmat-o. Da. Uitați vacile! Am făcut pui. Uite și oi. Uite și zâne ăstea. Și că la tine ce vrei Zâne ăștia, da. Zâne. Bă, nu-mi dă ăștia, vreau să zic găini. Și porcii. Doamne, nu mai știi. Yay. Da, și mie niște mâncare, că nu m-am Și deloc. crezi că eu am? Am 2,5. Da, știu. E, dă-i Deci, mâncare. frate, acoperișul ăsta este fenomenal. Nu știu de să mănânc, să-mi bag, să-mi... Deci nu mai suport. Este prea... De ce m-am hotărât să fac asta de mare? Bine, e spectaculoasă, e ok, dar de ce? Nu suport să construiesc așa, să pun trepsuri de stairs-uri, what the fuck, nici nu mai știu să vorbesc. Deci nu, cât e... Na, mamă, deci mor cu zile. Mori. Tu Tu zicești. Deci, uite-te și tu ce nesimțire, trebuie să construiesc cât e... Mamă, începe să-mi bată nervii în cap. Mă, dă și mie de-astea de piatră ce făcuși tu. Du-te și pune, nu mai am. E, firai tu să fii. Firar să fiu. Firai tu să fii. Firar să fiu. Firai tu să fii. Firar să fiu. Hai să terminăm cu asta că e cam enervant. Putin. Bă, deși Ce mai casă avem? A bubuit un creeper, din păcate, scuzați-ne. da. Pentru incident. Incident binevenit în aproximativ. Mă, deci noi nu mai avem cabel. Până la urmă nebunești și spamnezi pe aici cabel cu comanda give. Facem și așa. Dar de ce pusă și aici un fel de lemn, aici un fel de Pentru lemn? că nu mai aveam lemne. Știi că arată urât, nu? Știi că arată... Mie îmi place. Mă rog. Lasă-mă în pace. Ăsta era lemnul care l-a pus în chestul ăla. Frate, a trebuit să mergem și noi într-o expediție prin mină. Acum, dar stai puțin. Că vreau să stup apa asta. Bun, și cam aia e casa. Deci, eu zice să ne... Chiar dacă ne dăm pe game mode, doar decât să ne umplem mâncarea. Dacă nu vă supărați. Da. Pentru că nu mai avem mâncare și bine, ba, dacă vreți mă duc omor vaci și prăjesc și da, avem, dar na. Nu. Și uite, mai avem decât 3 cooked porci, apuri. Dă și mie. Păi dar nu ne dăm pe game mode și ne facem niște mâncare. Nu jucăm corect. Decât pentru 2-3 porci, ce naibii. Nu știu, zic și eu. Nu văd niciun purc ceapă aici. Nu, păi le lua eu. Stai cu omor o vacă, că avem 4. Le omor Bine. pe alea care deja făcură puiul. Omoară pe olea bătrâne. Că alea nu mai pot face. Sunt folosite. Dă-te, mă. Eu. Și lasă-le Ia pe să ăștia. vedem. Avem 3 pui. Stai că-l mănânc eu pe ăsta și îți las ție alea de vacă. Omor eu. Puiule. 3 Endermen se spawnară la casa noastră. Domnul David, Da. cu ce crezi că mă mitui un pui ca să nu-l omor? Cu ce? Un nou! Federico. Ura! Și eu ăsta cu un pui, deci mă mitui bine. Da, tot îl omor. Mori! Enderman
în continuu la casa noastră. Dacă de Ia mă iau unul. 3 fură. Cred că mă Și observă. câte perle îți dă dură? Hai, Endermane, hai aici. Lasă-l că n-are curaj. Aha! Acum auzi și eu ăla. Lasă-l. Tu nu auzi o chestie? Da, aude chestia aia. Intră în casă! Îl omor eu! Nimeni și nimic nu îmi distruge casa! Rămăsei cu o Ani, jumătate. vezi că îți poți să iei în cufăr niște mâncare. Îți poți să iei 6 de rea de vacă. Mai iau și eu decât una ca să am... Bă, bine, să-mi păstrez și mie 2. Ca să mai am și o în mină. Deci fii atent. Hai că vin și eu cu tine, dar stai să-mi las câteva chestii în chest. Asta nu-mi trebuie, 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 asta nu-mi trebuie. Astea, da? Asta nu, asta nu, asta nu, asta nu, asta... Ah, carne de zombie, nu știam că am la mine. Asta nu, asta nu. Ce prea mic. Asta nu, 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 asta. Tâmpenie de chesturi. Alo, dar tu mai ești? Da, făceam aici niște ordine. Tăcerea este un lucru pur. Dar nu și pentru mine. N-a poftim încă un purceap să ai în mină. Purcea... Stai că din greșeală deci, la nu știu. Stai puțin. Da, aruncă-mi-le mai departe. Și una de aia de vacă. Așa, stai să-mi fac curat. Aoleu, ne-ar mai trebui chest. Oricum, deocamdată mă interesează să pui torța. A, luai 21 de torțe. Ei, nu le consuma degeaba. Fac abstract. Ei, nu mai face niciun abstract. Că avem lipsă de resurse. Cred că nimănui nu i s-a întâmplat. What the... Avem un dungeon în mină. Care, mă? Uite, Care? ăsta. Asta l-am făcut eu. Tu, Da. vorbesc serios. Da, am săpat cobblestone. Bă, du-te. Stai că mă pregătesc de mină. Eu